Dosarul Viorii ridicată de la Alexandra Cotunova este monitorizat de Ministerul Culturii și alte instituții publice. O spune ministrul Sergiu Prodan după ce ieri violonist a mai făcut un apel pentru a fi returnat prețiosul instrument. Deși autoritățile centrale nu se pot implica direct, cer procurorilor să ancheteze mai rapid cazul. De cealaltă parte, procurorul care conduce urmărirea penală a declarat pentru TV8 că investigațiile se desfășoară într-un ritm alert. Acesta mai afirmă că instrumentista nu are de ce să-și facă griji pentru condițiile în care este păstrată vioara. Nu a vrut să ne spună cum mai exact este întreținută, dar a declarat mai în glumă, mai în serios, că nu este păstrată în frigider. Nu putem face imixtiuni în afacerile procurorilor, pentru că asta ar fi o încălcare a legii. Dar totodată batem alarma și menționăm că trebuie și procurorii în investigarea cazului și stabilirea tuturor momentelor legale să se miște repede. Comentariul vine după ce zilele trecute Alexandra Cotunova a lansat o petiție online și a cerut repetat instituțiilor de drept să-i întoarcă vioara. Procurorul care instrumentează dosarul afirmă că investigațiile se desfășoară într-un ritm alert. Chiar ieri a început expertiza internațională a Viorii. Însă, pentru a rezolva problema este nevoie de cooperare și din partea proprietarului Viorii, dar și de mai multe răspunsuri ale organelor de drept din alte state. Noi depindem de factorii externi, noi depindem de multe răspunsuri din din Republica Moldova, dar de organele de drept din alt stat. Pentru că este vorba de un bun cultural care nu este, cel puțin la viziunea noastră, la prima vedere, nu face parte din patrimoniu a unui cetățean a Republicii Moldova. De asemenea, procurorul a adăugat că vioara se află în condiții de siguranță, iar artista nu are de ce să-și facă griji pentru starea instrumentului, mai ales că nu este un produs alterabil pentru a fi păstrat în frigider, iar alte condiții de păstrare violonista nu a specificat, declară procurorul. Eu v-am spus, în condiții de securitate, este un produs alterabil ca să fie păstrat în frigider. Și nu se păstrează în subsoluri cu umiditate și tot așa. Păstrează ca în camera de corpuri de lic. Incidentul a fost înregistrat acum 6 săptămâni pe aeroportul internațional Chișinău. Alexandra Cotunova urma să zboare la Moscova, acolo unde era așteptată la un concert. În timpul controlului, vameșii au descoperit vioara, care era însoțită de un document în care scria că instrumentul prezintă interes pentru patrimoniul cultural al țării, iar din această cauză a fost reținut. În prezent, vioara se află în custodia serviciului vamal, iar cazul este investigat de Procuratura pentru Combaterea Criminalității Organizate și Cauze Speciale. Pentru mai multe informații și mai multe știri, nu uitați să vă abonați pe canalul nostru de YouTube, TV8. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, dați-ne și un like, faceți share. Vă mulțumesc!